Bun. Și facem 30 de din astea șorcă dureroase, da? Duceți cât îi permite. Nu vreau să doară foarte tare, da? Cât îi permite. Și aceeași idee. Pe la 10 luăm o mică pauză, da? Ușor. Cât îi permite, nu forțăm. Și jos. Bun. La fel. Câte 10, 30, da? Ușurel. Bun. La fel. 10 pauză, 30, da? Bun, și nu forțăm extraordinar de tare. Doare, dar vreau să doară un pic, nu foarte tare, da? Facem 10, schimbăm sensul și facem invers 10, da? Și vreau 20 așa și 20 așa. Dar la fiecare 10 vreau să schimbăm sensul, da? Perfect. Bună ziua! Altceva a spus că vă duceam acolo. Ușor cu ea când o lăsați pe spate ca să nu doară foarte tare, da? O ducem lent și nu o ducem foarte jos, că doare, da? Că nu mai merge. Și până pe șoldul opus, în diagonală și iar pe șoldul opus, da? După ce le terminăm, facem 30-40 de din astea și după aia vreau din stânga în dreapta, da? Exact așa, tot 30-40, da?